Piroliza apare în jurul temperaturii de 500, de fapt peste 500 de grade, 5-600 de grade și reprezintă practic albirea cuptorului. Datorită temperaturilor foarte mari, tot ce înseamnă funingine negreală se arde și cupola se albește. Bătrânii îi spuneau arderea cuptorului. Atunci era cuptorul bun când era ars. Acum noi știm că piroliza reprezintă temperatură ideală în cuptoarele pe lemne. Noi aici avem încă flacără mare. În momentul în care cuptorul va începe să se albească, am să vă arăt exact ce se întâmplă. Deci, după cum vedeți, sunt lemne mari în cuptor. Am depășit faza celor lemne mici. Nu încărcăm foarte tare cuptorul, pentru că scoate mult fum și nu asta este scopul. Scopul este să încălzim temeinic partea refractară. Haideți că începem să avem efect de piroliză din ce în ce mai puternic. Haideți să vedem un pic ce temperaturi avem pe aici. Deci aici avem 500 de grade. Vedeți că deja este albă zona respectivă. Sus, pe cupolă, stați că aici nu pot să bag mâna, avem 506 grade și procesul este vizibil. Ia uitați. Deci clar începe să se albească. Mai avem un pic și îl aducem la temperatura de coacere. Procesul de piroliză se accentuează. Haideți să vedem temperaturi. Deja arde într-un fel. Și ce vreau să vă mai arăt, haideți să măsurăm un pic temperatura pe cuptor. Stați mai un pic să vedem. Și temperatura pe cuptor. Deci 50 de grade. În condițiile în care 40 de grade, 48 de grade, în condițiile în care în cuptor avem 500 de grade. Da? Deci, iată. Astea sunt temperaturile la exterior. Stăm în ziua 7. Cuptorul a fost adus, după cum bine știți, la temperatură de coacere ușor, timp de 6 zile. Și astăzi vom coace pizza pe el. Deja este spre sfârșitul coacerii, spre sfârșitul focului aici. După cum bine vedeți, fiind aproape de piroliză, am extins un pic focul în tot cuptorul în așa fel încât temperatura să fie uniformă peste tot. Haideți să vă arăt un pic și piroliza. Deci, uitați, totul este albit deja în cuptor. A fost negru de la funingine. Haideți să vedem un pic ce temperaturi avem acum, astea fiind practic temperaturi de lucru. Aici deja sunt peste 550 de grade. Pistolul meu măsoară până la 550. Pe lateral 400. Pe vatră 477. Deci asta este practic, las lemnele astea să ardă și cam asta este tot focul, pentru că deja am temperatură de coacere. Se albește frumos, nu iese fum, exact ce trebuie să urmăriți. Deci de acum înainte vom începe să facem niște filmulețe cu produsele pe care le vom găti în cuptor. Din păcate nu pot să apropii foarte mult telefonul pentru că arde foarte tare, ca să vedeți exact ce se întâmplă înăuntru cuptorului. Dar
Cam asta este. Deci până spre sfârșit țineți focul domol, nu-l, și acum de fapt era domol, numai că mai băgat eu câteva lemne și le-am mutat și stânga și dreapta, în așa fel încât să uniformizez temperatura în el. Dar precum vedeți și la focul ăsta nu iese gram de fum din cuptor. Contează foarte mult și lemnele să fie uscate și contează foarte mult cum faceți focul, adică nu-l afumați din prima, nu băgați multe lemne, riscați și să-l spargeți, să-l crăpați. Deci cam asta este. Cu acest filmuleț încheiem seria focului, primelor focuri în cuptoarele Mons Melis. De acum înainte vom începe doar să vă prezentăm ce puteți face în acest cuptor minunat. Piroliza este aproape. Ia uitați. Deci cuptorul este alb înăuntru. Mai are câteva pete pe colțuri negre, dar la focul care este cu siguranță se vor duce și astea. Și avem temperatură de coacere, iar aici la intrare, ca să vă dați seama un pic, avem 150 de grade, încă 170 în condițiile în care aici nu a fost făcut foc absolut deloc. Iar în prima parte imediat după accesul în cuptor, deja avem 350 de grade, 340 de grade. Cam asta a fost cu seria primelor focuri în cuptorul Mons Melis. De acum înainte vom găti pe el. Piroliză completă, cuptorul este albit în totalitate, jar ar fi suficient, temperatură de coacere, începem să coacem pizza. Scuze, în spatele cuptorului avem 500 de grade, sus pe cupolă 475-500 de grade. Totul este alb, frumos, perfect. Să începem să coacem pizza. Și am început să facem pizza. Deci, pe cum vă spuneam, intră 3 pizza în cuptor. Suntem a doua zi dimineața, deci la 14 ore după ce am gătit pizza și avem un cuptor aproape 300 de grade, 260-270 de grade la nivel de temperatură ambientală în cuptor. Haideți să vedem un pic cum stăm cu temperatura pe vatră și cu polă. Între timp, aici am pus acum o jumătate de oră 2 vase, un tajin și o vas de fontă care conțin niște carne. În tajin am pus pui, în fontă am pus oaie. Haideți să vedem un pic ce temperaturi avem acum. Deci avem pe spatele cuptorului 182 de grade. Pe vatră 150 de grade, pe pereții laterali 170 de grade, aici 180 de grade. Deci cam asta este la 13 ore distanță. O să lăsăm probabil 3-4 ore vasele la cuptor și am să vă arăt după aceea și cum s-au gătit, ca să vă dați seama de ce retenție de căldură oferă cuptorul. Aici este mizerie rezultată ieri după ce am făcut pizza. Cuptorul este alb, frumos, ia uitați. Deci totul este în regulă, frumos, albit. Cam asta este deocamdată. Închid cuptorul acum ca să mă bucur în continuare de căldura lui.